Ai încercat vreodată să testezi universul, să vezi dacă te aude? Fă acest experiment. Sigur că și eu l-am auzit la alții. Și la alții era ideea să faci experimentul cu pana albastră. Dar știți ce am făcut eu? Am testat jocul manifestării cu o inepție. Deși nu era o absurditate. Am cerut universului să-mi arate că funcționează, că mă aude, că lucrează în beneficiul meu și să-mi arate, într-un fel sau alt, în perioada imediat următoare, o cisternă de benzină roz. Mai văzusem una, tocmai de știam că există, dar n-am mai văzut-o de luni de zile. Dar am cerut universului, la un moment dat, să-mi arate cisterna de benzină roz. Adică să trec și eu pe stradă și să o văd. Și am văzut-o. La o zi diferență, după ce i-am cerut universului cisterna de benzină roz. Așa că fă și tu acest experiment. Stai un pic, gândește-te. Să-ți trimită ceva care știi că nu apare oricând. Nu să-ți apare vecinul de la 3 pe stradă ca să se poate întâmpla. O nebunie. Niște detalii absurde. Cere-i universului. Cum am cerut eu, cisternă de benzină roz. Cine se gândea la așa ceva? Deși, iacătă, s-a gândit cineva să-și facă vreodată cisternă de benzină roz. E, vrei să te convingi că funcționează universul, că te aude, că lucrează, că ajunge să-i ceri, ajunge să trimiți în univers o dorință, că iată, într-un fel sau altul se întâmplă. Dacă s-a întâmplat așa o inepție, clar că se pot întâmpla și lucrurile bune, alea care sunt pentru noi. Gândește-te la ceva. Și scrie-mi în comentarii la ce nebunie, absurditate te-ai gândit și aștepți, într-un fel sau altul, în perioada imediat următoare, să-ți răspundă universul. Ce culoare de cisternă vrei să-ți trimită în drum?